Și a început doamna Udrea să dea nume, mă. Nume și prenume. Ce fel de nume sunt acestea? Păi sunt nume pe care soțul sau ea sau ministerul, naiba știe, poate toți le-au ajutat cu bani. Serios, doamna Udrea, după atâta timp tot ce puteți da sunt niște nume? Adică, na, nume dăm și noi, parcă ne doare gura. Luăm cartea de telefon și începem. Dăm la nume până adoarme lumea la televizor. Despre oamenii aceștia, vă vorbiți, nu sunt oameni de presă. Sunt și oameni politici. Dați-ne un nume. Raluca Turcan. Am înțeles. Altele nume, Valeriu Turcan, spre exemplu. Domnul Rizea, de la PSD, ca să dau și alte nume. Pe aceștia am văzut aseară. Dar am destui. Domnul Oreste, un jurnalist sau ce-o fi dânsu. Oreste Teodorescu, parcă... Oreste Teodorescu. Eh, când a auzit domnul Rizea că numele lui și al familiei lui, că blazonul casei Rizea este târât într-un scandal, a făcut urât de tot. Păi ce, domne, el și-a creat o viață, imaginea de academician francez, ca să vină acum doamna Udrea și să se joace cu numele lui în țărână? Singura mea vină este într-adevăr că o cunosc pe Elena Udrea de 14 ani. Ne-am cunoscut așa, amici de familie, să zic. Cum mă să te cunoști ca amic de familie? Poți să zici, ne-am cunoscut ca elevi în același liceu. Ne-am cunoscut că eram colegi în parlament. Ne-am cunoscut ca oameni care își plimbă câinii în același parc. Dar nu poți, bă, să te cunoști ca amici de familie, auzi? Că nu v-au ținut unii într-o casă cu forța la cină, familia Rizea și familia Cocoș. Eu înțeleg că nu e bine să te dai prieten cu Udrea în perioada asta, dar hai să nu provocăm greața la TV, da?